Cu ce gânduri pornești la drum în acest sezon de Liga 3? Pornim în primul rând toată echipa cu gândul să obținem cât mai multe puncte și să ne clasăm în obiectivul care l-avem propus 1-5. Există speranțe concrete de promovare sau vă gândiți strict la o clasare cât mai bună? Ne gândim strict la o clasare cât mai bună, nu avem gândul de promovare. Dacă se poate, bine, dacă nu, noi ne mulțumim cu obiectivul care l-avem propus. Cum este Silviu Lunga, antrenor? Pare dur așa, stă mai mereu cu gura pe voi, cel puțin acum. Nu, Silviu este un om foarte bun. De cât timp lucrăm cu dânsul, de un an de zile aproape, este foarte bun. Nu are nimic. Sunt avantajați portarii sau dezavantajați că are ochiul critic, spiritul critic și mai mult e... Cred că sunt avantajați portarii pentru că fac o pregătire foarte bună și dânsul știe să-i motiveze la fiecare meci. Și pe ei și pe noi, în teren. Este antrenorul Silviu Lung, de când îl văd la antrenament, stă mereu cu gura pe voi, e exigent? Este un antrenor foarte bun și un om la fel de bun totodată. Normal, trebuie să fie exigent cu noi, pentru că doar așa se face treaba, multă seriozitate și muncă. Au mai mult de furcă portarii, tocmai că stă cu gura pe ei? Pentru ei e un avantaj foarte mare că pot lucra cu un asemenea om care asta a fost și a lucrat numai cu portarii mereu și vorba aia, a fost un portar foarte mare pe care îl cunoaște toată țara. Cu ce gânduri porniți la drum nou sezon al Ligii a treia? Pornim în primul rând cu gândul de a face cât mai multe puncte, pentru că noi suntem considerați de majoritatea lumii din fotbal o echipă foarte mică, dar sperăm pe parcurs să demonstrăm că nu suntem chiar așa cum cred unii și să terminăm cât mai sus în campionat. Este greu să faci o echipă competitivă într-un timp atât de scurt, cu multe transferuri noi la început de sezon? Da, este foarte greu, dar experiența atâtor ani care i-am la Liga 3 nu mi-a fost foarte greu. Ce mă pare rău și mă nemulțumește faptul că la noi în județ, după cum știți, Oltenia și nu numai județul nostru, toată Oltenia, eram o zonă în care aveam jucători an de an și puteam să găsim imediat jucători. În schimb, de anul acesta nu mai găsim jucători în zona noastră și sacrificiile sunt mult mai mari, deoarece trebuie să le oferim cazare și masă. Deci este foarte greu pe parte financiară. Am adus 10 jucători cu experiență, jucători cu ștate vechi în Liga 2 și chiar în Liga 1. Și pot să spun că intrăm în al 5-lea an de Liga 3 și că în momentul de față avem cel mai bun lot de până acum. Îi motivați pe sistem de Liga 1, pe băieți? Nu la nivelul acesta, dar în schimb vreau să vă spun că antrenorul echipei Silviu Lung lucrează și încearcă să îi aducă la în felul în care se procedează la Liga 1 și cum se pregătesc și cam toate condițiile cam așa le cere domnul Silviu Lung. Este un antrenor exigent? Da, este un antrenor foarte exigent, are și parte umană bună, are și suflet, îi ceartă atunci când trebuie și laudă atunci când fac lucrurile bune.